Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Oana Zăvoranu are 49 de ani și nu s-a înțeles mulți ani cu mama ei, Mărioara Zăvoranu, pe care o ataca cu fiecare ocazie și adresa vorbe grele. După moartea femeii, acum, la câțiva ani de când a trecut în neființă, actrița și-a dat seama cât de mult a greșit și face noi mărturisiri despre relația cu cea care i-a dat viață, dar și motivul pentru care a reacționat atât de dur față de ea. Actrița de telenovele a uimit pe toată lumea cu mesajul pe care l-a postat și l-a transmis tuturor pe rețelele de socializare. A crescut în puf și a avut lumea la picioare, însă nu s-a înțeles în timpul vieții cu mama ei. Mamă, te iubesc cu inima curată și plină de durere și te rog să mă ierți dacă poți, pentru tot ce ți-am făcut și pentru toate cele pe care ți le-am greșit, își începe Oana Zăvoranu mesajul înduioșător și de iertare pentru mama sa. Îți promit că am să repar cum știu și cum pot eu mai bine toată suferința pe care ți-am produs-o aici pe pământ, fără să știu ce fac. Am să fac numai lucruri bune și frumoase de acum înainte, ca să poți fi mândră cu adevărat de mine acolo unde ești. M-ai făcut din dragoste, m-ai crescut ca pe o prințesă, în abundență, frumos, iubire și căldură, ție și lui tata vă datorez totul, tot ceea ce sunt și faptul că exist. Cuvintele pot părea acum sărace și goale, dar Dumnezeu știe că decât niciodată, e mai bine și mai târziu, când mă uit înapoi mă cutremur. Dar sunt puternică pentru că sunt fata voastră și voi ați fost amândoi puternici în fața dușmanilor din viețile voastre. Ați trăit demn și nu v-ați umilit la nimeni niciodată. Tot ce spun acum vine dintr-o apăsare care m-a ajuns, realizând nesăbuința mea de atunci. Mama, te iubesc și cred că te-am iubit dintotdeauna, dar nu am știut de capul și de sufletul meu chinuit. Ai fost și vei fi mama mea până la final pe pământul ăsta. Mai întâi mi-am cerut iertare cui și unde a trebuit, dar pentru că public am făcut lucruri terifiante, tot public am simțit că trebuie să-mi cer și iertare. Și îmi cer iertare în felul ăsta și vouă, tuturor oamenilor care ați urmărit cu sau fără voia voastră, muți de durere și furie, un spectacol grotesc pe care l-am trăit personal și al cărei protagonistă a fost din păcate mama mea. Aș da multe să pot șterge tot ce e rămas mărturie, dar nu voi putea. Pot doar să-mi deschid sufletul vouă, fanilor mei sau celor care m-ați blamat atunci, pe bună dreptate, pentru că nu eram eu. Eram posedată și diavolul din mine mă batjocorea, așa face el atunci când nu e Dumnezeu în noi, când nu cerem ajutorul lui și îngerul dat de el plânge. Voi face tot ce-mi stă în putință să mă vedeți de fapt cum sunt eu cu adevărat. Acum totul este altfel, acum îl am pe Dumnezeu în inimă și în suflet și nu am să-l mai las niciodată. Iar asta o să se vadă, nu mai promit nimic, veți vedea singuri cei care încă mai aveți încredere în mine, vă iubesc mult, Oana, și-a încheiat actrița și cântăreața pledoaria pentru iertare adresată mamei sale. Conflictul dintre ea și fiica ei celebră, Oana, ar fi izbucnit din cauza banilor, așa cum Zăvoi a declarat într-o emisiune lui Cătălin Măruță. Atunci când prezentatorul de la ProTV a întrebat-o de unde au pornit certurile dintre mamă și fiică. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.